Un cuțit pe care vreau să vi-l arăt vine din Norvegia. Este vorba de Hele. Hel, îi zic unii, Hele, am înțeles că s-ar pronunța corect. Hele GT. Vine într-o cutie foarte reușită, care scrie Hele, cuțite norvegiene, e și aici harta țării. Înăuntru avem o mică broșură cu Hele Norvegia, în care sunt câteva informații despre istoria companiei, despre cum se fac cuțitele, cum se întrețin, cum se ascult și așa mai departe. Frumos. Așa, și mai avem înăuntru prima oară era să zic batistă. Cred că este un fel de ce să zic, cârpă, sună cam urât, de curățat cuțitul. Oricum, e destul de drăguță. Vine la pachet cu cuțitul. Bun. Deci, acestea fiind spuse, să trecem la cuțit. Ăsta este cuțitul, așa numitul Hele GT, da? Este un cuțit care mie mi-a plăcut mult ca aspect, da? Vine cu o teacă din piele. Nu e foarte sofisticată, dar pare lucrată manual, are până unele locuri puțin perfecțiuni care arată că este lucrată manual, cu o agățătoare pentru curea și cu o capsă care blochează cuțitul. E ok. Bun, și ăsta este cuțitul, da? Celebra firmă producătoare de cuțite norvegiene Hele, și cuțitul pe care vi-l arăt acum este numitul GT. L-am văzut prezentat ca fiind cuțit bushcraft, l-am văzut prezentat ca fiind cuțit de vânătoare. Să vă spun câteva lucruri despre el. În primul rând, lama este o lamă full tang, însă este așa numita rat tail tang sau coadă de șoricel. O să mai întâlniți în traduceri românești. Asta ce înseamnă? Că lama nu este lată și nu urmărește linia mânerului, da? Ci este undeva aici îngustă în interiorul, băgată prin interiorul mânerului. De ce spun că este full tang? Pentru că într-adevăr iese tocmai aici, da? Unde este fixată, sau mânerul este fixat de cuțit cu un fel de nit, este bătut. Oțelul din care este făcută este un oțel inoxidabil. Are proprietatea că este laminat în 3 straturi. Deci firma Hele se laudă că acest cuțit, acest oțel, este făcut din 3 straturi, la interior un strat mult mai dur, da? Cu o duritate foarte mare, cu o duritate care se duce la 58-59 pe scara HRC. Dar atunci când a scos cuțitul, practic acel strat de duritate maximă, de duritate 58-59, este cel care formează tăișul. Acest oțel are o duritate atât de mare, riscă ca în condiții de exploatare mai vitrege să se strâmbe, chiar să crape, să cedeze, și atunci este laminat cu încă 2 straturi exterioare de duritate ceva mai mică. Da? Deci duritatea 58-59 pe stratul interior. Celelalte straturi sunt de protecție, celelalte straturi au o duritate mai mică și o rezistență mai bună la coroziune. Lungimea lamei este undeva la 12,5 cm. Întregul cuțit având undeva la 24 de centimetri. Da? Mânerul este din
mesteacă în creț, este foarte frumos finisat, se simte foarte bine în mână, da? Iar pe aici are un strat, 2, 3 de piele. De piele. Astea sunt straturile astea de piele, sunt în principiu în afara unui scop decorativ, au mai mult un scop practic, și anume acela de a face legătura bine între garda metalică, care apropo este o gardă de aluminiu, foarte ușoară, și partea din lemn. Greutatea este foarte scăzută pentru un cuțit care are undeva la 24 de centimetri. Are numai 150 de grame. Este un cuțit foarte ușor. Vă spuneam mai devreme că l-am văzut prezentat ca fiind cuțit de bushcraft sau unii prezentându-l ca fiind cuțit de vânătoare. Eu îl văd mult mai potrivit pentru un cuțit de vânătoare. De ce spun asta? Pentru un cuțit de supraviețuire mi se pare mult prea ușor. Îmi imaginez că supraviețuire înseamnă să rămâi izolat undeva în munte, să rămâi izolat undeva în mijlocul unei păduri și ești pus în situația în care trebuie să tai, poate vrei să-ți confecționezi o suliță din lemn și atunci ai nevoie să tai un lemn mai grosuț, da? Și ăsta, n-ai nicio problemă în a tăia, cred, lemne ca degetul. Dar ai nevoie de tăia niște lemne ceva mai grosuțe, da? Să-ți faci o suliță. Sau vrei să-ți faci un adăpost și ai nevoie de niște țăruși. Niște țăruși, eu știu, de 5, 6, 7, 8 cm în diametru. Din punctul meu de vedere, un cuțit de 150 de grame este foarte greu de tăiat astfel de țăruși. De tăiat niște țăruși mai groși de 5 cm în diametru. Îl văd foarte potrivit pentru jupuit, de exemplu. Da? Să iei pielea de pe un animal pe care tocmai l-a vânat, îl văd foarte potrivit de tranșat carne. Este un cuțit foarte ușor, este un cuțit cu care poți să stai în mână probabil câteva ore fără să obosești. Da? Și taie foarte bine. Deci, din punctul meu de vedere, nu este un cuțit de supraviețuire, pentru că este foarte ușor și totodată am mai auzit oameni, am citit despre el pe internet, am văzut oameni care spun că această lamă de oțel inoxidabilă, laminat în 3 straturi, este predispusă la a se îndoi. În principiu de aici, unde se face legătura cu mânerul. Da? Deci e predispusă a se îndoi. Imaginez că atunci când ești pus în situația să supraviețuiești și ai nevoie să tai țăruși, după cum spuneam, ai nevoie poate să spargi lemn. Prima cerință a unui cuțit de supraviețuire este să fii capabil să-ți faci lemne de foc. Da? Să-ți faci lemne de foc și să-ți faci un adăpost. Pentru un cuțit atât de ușor, care mai are și o oarecare sensibilitate, din cauza metalului din care e făcut, aș zice că nu se potrivește, sau cel puțin eu personal nu l-aș purta după mine în situația în care ar exista un potențial pericol de a rămâne izolat undeva într-o pădure, izolat undeva în munte. Spuneam că mi se pare mult mai potrivit, pentru că e ușor și pentru că taie foarte bine, mi se pare mult mai potrivit pentru jupuit animale, deci pentru vânătoare, pentru jupuit animale și eventual pentru tranșat. Să fac o mică demonstrație despre cum taie, testând un cuțit pe o revistă, spune despre acel cuțit doar cât de bine este ascuțit la momentul la care fac un astfel de test. Nu spune absolut nimic despre cât de bine își păstrează
tăișul. Ia să vedem cum taie la reviste. Se comportă destul de bine, a venit ascuțit destul de bine din fabrică, dar l-am mai finisat și eu puțin, mi s-a părut că avea câteva lucruri în care agăța puțin. Acum pare că nu mai agață, da? Oricum se comportă foarte bine, ascute bine. Bun, deci cam atât despre acest cuțit. Nu uitați, cuțitul este în primul rând o unealtă și nu o armă.